În emisiunea de azi vă propunem să vorbim despre implementarea reformei medicinei în Comuna Teritorială Slatina. Alături de mine o am pe șefa Centrului de Asistență Medicală, doamna Nelea Dan. Bună ziua! Bună ziua! Când s-a implementat reforma medicinei în Comunitatea Slatina? Pe data de 1 ianuarie 2020, în legătură cu reforma medicinii, întreprinderea necomercială comunală, spitalul din Apșa de Jos, a devenit structură independentă, care s-a despărțit de către structura spitalului raional. În 25 noiembrie anul 2020, la hotărârea sesia a doua a cadenția a opta a primăriei satului Slatina a fost formată întreprinderea necomercială comunală a centrului medico-sanitar, de asistență medico-primară. Câte dispensere de asistență medicală există pe teritoriul comunei? Centrul nostru funcționează cu șapte ambulatorii, adică în satul Apșa de Jos, Slatina, Strântura, Apșa de Mijloc, Biserca Albă, Dobric, Topcina. Asistența medicală primară a fost finalizată. Ca prima etapă a reformei în comunitate. Toate ambulatorile au trecut etapa finală de formare și noi oferim următoarele uh, serviciu. Primul, ajutor medical pacienților. Avem laboratoare pentru analize și efectuăm analize medicale de calitate pe loc. Fiecare locuitor al comunei este înregistrat la doctorul de familie. Doctorul de familie la rândul lui se îngrijește de sănătatea pacientului. Care sunt tipurile de unități medicale în comună? În comună noi avem asistența medicală primară în componența celor șapte ambulatorii care le-am numit și în etapa a doua avem spitalul de localitate din apșa de jos. Toate dispanserele au trecut prima etapă. Dacă sunt pregătite să dăie toate cele necesare. Asistența medicală primară a fost adusă până la sfârșit. Ce prevedere reforma medicinei, noi o împlinim. Noi suntem o singură comună care a făcut asistența medicală primară în comună, care am dat o posibilitate cu banii comune să facem reparații, să ne dătăm cu toate echipamentele medicale de ultima generație. Din câte știm, în localitatea Apșa de Jos există și un spital. Pentru ce este destinat acest spital și ce medici cu profil îngust aveți la acest spital? La noi în comună am păstrat spitaluri care funcționează cu toate pachetele și cu toți specialiștii necesari. Avem terapeuți, endocrinolog, care se ocupă cu bolnavi cu diabet zaharat, cu diferite tipuri de glanda tiroidă, neuropatolog, ortoped traumatolog, chirurg, anesteziolog, oftalmolog, otolaringolog, ginecolog, radiolog, medic diagnostat cu ultrasunete. Când începe și când a început la dumneavoastră următoarea etapă a reformei medicale? Referitor legii numărul 2347, uh, medicina o să fie împărțită în trei uh, părți, adică generală, cluster și net cluster. Uh, cluster a rămas în timpul de față, iar generală am rămas noi. În perspectivă, noi dorim să ajungem în cluster, dar avem nevoie de clădirea. De atâta, așteptăm răspunsul de la ministră dacă o să ne dea spitalul republican. Nat cluster nu e real. El poate fi numai la nivel de județi. Noi sperăm și suntem încrezuți că vom reuși să realizăm acest punct a reformei, adică cluster. Nu putem să realizăm uh, ceea ce am spus. Fără de ajutorul și, aplic și aplicarea conducerii comunii și a partenerilor care au fost alături de noi în aceste proiecte. Funcționează programul de asigurări medicale pentru cetățenii ucrainieni după implementarea reformei? Toate serviciile sunt necesare pentru locuitorii comunei. Analizele, medicamentele pe programul special se primesc gratuit. De ce servicii beneficiază? locuitorii comunei de când a început reforma și până în ziua de azi. Dacă ați achiziționat echipamente medicale, dacă s-au făcut reparații, dacă ați făcut unele lucruri noi pentru îmbunătățirea situației. La noi s-a făcut asistența medicală primară în componența la șapte ambulatorii. La etapa a doua, noi avem, cum am spus, spitalul din Apșa de jos. Când discutăm de persoanele strămutate, în comună avem 4700 de persoane care primesc, când se adresează către noi, tot, tot necesarul: medicamente, licuire și tot cu finanțarea Comunii, ei tot se primește gratuit. De unde vă vin fondurile financiare și cum rezistați? Noi banii primim de la Slujba Națională a sănătății din Ucraina. Restul, întreținerea, reparația, echipamentele medicale, le primim de la primărie. La asistența medicală primară a se are în vedere după declarății, adică spitalul funcționează după conform legii, după pachete. Ce schimbări prevedeți dumneavoastră în medicină în anul 2023 sau ați început deja să, re să le realizați? Săptămâna trecută ne-am deschis centru de diagnosticare în, comunata, în Comuna Slatina. Aici vreau să vă spun că dacă la spitalul din Apșa de Jos avem toți specialiștii care vi-am numit, conform legii îi avem și în Slatina. Pacienții care se află în apropiere, Biserica Albă, Slatina, statele vecine, pot să vină aici unde lor le -e mai aproape. Nu e nevoie ca Biserica Albă, de exemplu, să vină la apșa de jos. În centru diagnostic avem toți specialiștii. Endoscopist, terapeut, neurolog, ortoped traumatolog, chirurg, oftalmolog, otolaringolog, cardiolog, ginecolog și diagnosticul ultra, ultrasunete. Am dorit ca toți care pot să vină în centru, centru funcționează, gratuit. Cu îndreptarea de la medicul de familie, pacientul poate să primească primul ajutor. Pacientul poate să primească tratamentul, gratuit. Doamna Anelia Dan, vă mulțumesc mult pentru că ați fost alături de noi la această emisiune și ne-ați dat răspunsuri la întrebările care îi interesează pe pacienți, pe locuitori și pe cei doritori ca să vină la dumneavoastră să primească un tratament efectiv și bun. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc foarte frumos. La revedere.